Perseverența este calitatea care a asigurat succesul. Este vorba despre cea mai frumoasă femeie din Moldova, care ne va reprezenta țara la Miss World 2015 în China. Anastasia Iacob, o tânără de 19 ani, a impresionat juriul prin carismă și dimensiuni perfecte, obținând astfel titlul suprem. Frumoasele aspirante la titlu au făcut senzația seară în ținute elegante sau provocatoare. Участница под номером 10 Анастасия Якуб. Anastasia, originară din Băcioi, și-a asigurat coroana datorită trăsăturilor fine, dar mai ales și pentru corpul cu dimensiuni perfecte. Am foarte mari emoții, nu am cuvinte să vă explic cât este de bine să câștigi acest titlu mare. Modelingul este doar o pasiune pentru cea mai frumoasă femeie din Moldova. Anastasia visează să ajungă la masa bogaților. Studiază la Facultatea de Business și Administrarea Afacerilor la ASEM. Mă ocup cu machiajul, cu modelingul mă ocup, îmi place să modific, să fac coliere handmade de mine făcute. Titlul de vice-miss l-a obținut o altă Anastasia. Nu știu, cred că le-am plăcut. Am muncit mult. Ca orice fată, cred că destul de. Participantele care nu au obținut marele titlu nu s-au stresat prea mult. Mă mulțumesc cu ce am, într-adevăr sunt foarte emoționată, sunt foarte fericită. Ca să demonstreze că sunt demne să participe într-un concurs internațional de frumusețe, fetele au trebuit să-și etaleze siluetele în 3 probe. Prima intrare pe scenă a fost în pași de dans, după care a urmat cea mai sexy probă, cea a costumelor de baie. Emoțiile le-au jucat festa unor concurente care au demonstrat abilități de echilibristică pe podium. Membrii juriului au pus mare preț pe frumusețe și plasticitate. Танцевальный конкурс ты оцениваешь пластику, грацию девочки. Конкурс купальников, выход, естественно, фигуру, да, физические данные. В вечерних платьях, опять же, грация, умение себя преподать и так далее. Anul acesta, pe lângă coronița de Miss, marea câștigătoare a plecat acasă și cu un automobil. Anastasia va reprezenta Moldova la concursul Miss World, care se va desfășura pe 19 decembrie în China.